și bine v-am regăsit la un vlog. Astăzi noi ne jucăm. Astăzi o să facem povestea mea și haideți să începem. Aceasta e casa mea. Ei bine, în toată casa aceasta nu există doar eu, știți, nu port sigură de grijă. Ei bine, mai e mama. Mama este cea mai importantă. Tata e la muncă acum. Suntem seară. Nu, tata e la muncă, se întorce seară. Nu chiar. Nu chiar. Acum. Deci hai să începem. Aoleu, nu mai suport hainele astea. Nu-mi plac, pur și simplu nu-mi plac. Nu mă simt comod în aceste pijamale. Mamă! Îți cumpăr mult timp la dispoziție. Mamă! De ce mi-au luat aceste haine? Știi că nu mi plac. Of, dragă, doar acestea v-am avut noi bani. A, da, și am uitat să zic, nu prea avem bani. Da, de aceea e la muncă. Bine, hai să continuăm. Ce-ai făcut cu sandwich care ți-a rămas azi? Mamă, dar de ce puteai să-mi iei niște haine? Dar nu-mi plac astea, adică nu-mi place pijamaua asta. O să te mică să... Zi, mami ai uitat? Nu mami ai Am întrebat că ai mâncat banana, dar ea am mâncat că e nebunit. Nu știu. Asta, crezi că eu mai sunt de beluși? O, dragă, putem să luăm doar ce? Da, țiganca asta mare știe mult. E bătrân. E bătrână până dinți. Ce-abia avem salariul ca să știu că e ea și la fel și ce? Cum? Te trebuie foarte mulți bani. Să știi. Of, mamă. Până atunci puneți să dormi, dragă. Of, acum, mamă, stai. Sting lumina și să mă pun să dorm. Nu mă știu ce s-a întâmplat cu mama. Unde e mama? De obicei, de ușile. Aoleu, poate s-a întâmplat ceva cu ea. Trebuie să o sun. Nu are cum unde să fie. Aoleu, nu răspunde. Trebuie să răspundă, te rog, mă, răspunde. Hai, mama. Ce tată? Uite, te-ai drogat sau ce? Că nu am înțeles. Oare cine-i la ușă? Nu-i nimenea. Am găsit aici un bilet. Dacă mai vrei să vezi pe mama ta, fă ce spun eu. Ok, mai întâi îmbracă-te, mai întâi trebuie să te faci de rușine pe stradă. Trebuie să-mi iau niște haine urâte. Bine, mie chiar să cred la ora asta trebuie să ies afară. Stai, o față casei și se 7-1 și zici 714. 714, să vedem ce mai trebuie să fac. Acum du-te în casă și îmbrăcă-te înapoi în pijamale. Ok. Și închidă toate pedelele. Ok, hai să o facem. Aoleu, dar mama cum de reușește? Am doar 12 ani. Uitat. Dar reușesc să fac pe toate. Acum tot ce ar trebui să fac este să mă îmbrăc în pijamale, cum am zis. Bun. Așa scris că așa trebuie să te îmbraci. Ok. Acum du-te la cimitir. Au nebunit. Dar trebuie să fac asta pentru mama. Bun. Să mă duc. Ia-ți bicicleta roz. Ok, eu să încerc. Oh my gosh, sunt niște oameni acolo. Să vedem asta. Da, la cipitie. Ok.
și am ales să duc la cimitir. Ok. Să mă duc. N-am ajuns încă. Da. Ce? Ok. Acum să văd ce mai trebuie. Acum bagă-te în mormânt, au nebunit tot. Și stai acolo 10 secunde, ok, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acum numără de la 0 la 11, ok, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ok. Acum du-te acasă. Acum du-te în spital. Și vei vedea ceva. Ok, oh my gosh, bă, nu pot. Nu pot să o las așa pe mama. Sau pe cine mai mă îngrijește? Cine mai plătește chiria? Și apropo de asta, cine mai îmi ține de urât? Ok. Deci că în sala asta unde e omul verde. Ok. Acum apasă pe foaia de la agenție. Oh, ce tare. Și acum du-te la... Ia să vedem, la poliție. Să zici... Bă, ce e asta? Ok. O să stau aici. Ok. Aoleu, de ce face așa? Cred că te arăți de bine mă încoace. Aoleu. Trebuie să fug. Ok. Acum, unde trebuie să merg? Ok. Acum du-te la grădiniță. Ok. Aoleu, vin după mine. Aoleu, trebuie să fug. Și du-te bătuțule la 7 secunde. Ok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bun. Acum du-te la cafenea. Ok. Este milkshake. Sau smoothie roz. Ok. Nu bea și ține-l așa în mână. Ok. Acum ce trebuie să fac? Du-ți moțiul și aruncă-l în mormântul care te-ai băgat. Ok. Vine încoace. Aoleu, vine poliția. O, ce e acolo în spatele vostru, domnule? Aoleu, ce să fie, bă? Au! Ok. Am scăpat. Ok. Acum pot... Stai. L-am aruncat, gata. Ok. Acum du-te acasă să vezi pe cine o să vezi. Ok. Ok, să sperăm că merge. Pentru că... Mama! Salutare, dragă! Oh my god, mama! Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un mare like și subscribe și vă rog un comentariu pozitiv. Pa, pa!